Hai să vedem. Hai să începem. Wow, ia uitați. Hai să începem. Nu se poate! Sunt la judecător, dar ce caut aici? Nu înțeleg. Așa, am judecător, așa. All right. Nu se poate. You stand here as well, huh? I have no idea, domnule. Nu știu despre ce s-a întâmplat. Vă spun eu. N-am fost eu. M-a trădat. 10 years. Am fugit. Cum plec de aici? Unde sunt? 3 months later. Ia să vedem ce avem aici. Ia să vedem noi. Pac. 2 bețe. Așa. Super. Bun, și ce facem noi? Mă uităm cum bați. Uitați, gardienii. Sunt cei mai șmecheri. Da, și acum ce facem? Da, stai puțin. Am uitat, n-avem voie să distrugem nimic. De fapt, lasă. Lăsăm așa. Da, ce se întâmplă și de ce-i gaura aia acolo? Ce m-a speriat când am spart-o. Așa, și eu ce fac? Ce este? Sponge. Și eu ce fac acum? Asta mă întreb, ce fac eu acum? Domnule gardian, după 3 luni mi-am dat seama că sunt nevinovat. Scoteți-mă. Ce e asta? Escala. Wow! R2 de 2. L-ați auzit? Era R2 de 2. Mereu am vrut să-l cunosc. Tu cine ești? Walter. Salt. Hey! Who are you? Așa. Ha? Smoke bomb. Și bla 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 bla. This is... Mori. Ți-am adus un cadou. Grenade. Așa. Bla bla bla. Aha. Asta a fost tot? Așa.
Gata? Asta a fost tot? Bun. Se pare că ne-am făcut un nou prieten. Hai să facem noi niște scări. Așa frumos. Walter, pleacă! Du-te înapoi! Du-te înapoi! Du-te înapoi! Walter! Dar stai așa că eu nu mai am bece. Și cum mă urc eu dacă nu am bece? Veniți la mine! Da, cred că chestia asta nu o să meargă. Așa că mi-am luat niște bețe din creativ pentru că na. O să iau atâtea, cred că o să-mi ajungă. Și hai să ne urcăm. Ia uite, mai avem și aici. Ce e asta? Nimic. Ce e aici? Mai de ervent. Oh my god, ce m-a speriat! Era să fac infact, oameni buni. Era să fac infact. Aoleu! Băi, ești nebun. Ești nebun. Ma, cum m-am speriat. Inimioara mea. Cât de mult aș vrea să mai filmez, nu mai pot pentru că trebuie să filmez doar 10 minute. Uitați aici, să luăm tot de prin camera asta. De ce nu mi le-a dat? Așa, pac, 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 pac. Bun, deci avem alea și vreau să mă vedeți pe mine cât de bine arăt așa. Ok. Ia uitați-mă. Și cu căștile alea. Mamă. E perfect. Sunt atât de boss. Așa, și acum ce fac? Da. Cred că o să... Stai mă. Uite, era pe aici. Și mai am scări? Da, uite, mai am scări. Încă învăț. Cred că o să ajungem aici în episodul următor, pentru că nu mai am timp și aici încheiem și episodul de azi. Sper că v-a plăcut și ne vedem data viitoare.